Salutare, câți prieteni, la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm BeamNG Drive. Ați auzit bine, BeamNG Drive, un joc care trebuie să te joci cu mașinile, exact. Da, ați auzit, să te joci cu mașini, da? Eu mi-am downloadat niște mașini aici, am un BMW, adică BMW M5, Bugatti Chiron, Lamborghini Huracan, Volkswagen Tiguan, Volkswagen Golf, Seat Ibiza, care nu prea merge. Am testat și eu, nu prea merge aproape deloc, mie nu prea îmi place. Dar astăzi aș vrea să ne jucăm cu Lamborghini Huracan, da. Și aș vrea modelul ăsta pentru că arată bine. Și apropo, nu uitați să dați un like și un subscribe, pentru că asta mă ajută mult mai mult să fac episoade și mă motivează să fac episoade, pentru că altfel nu o să mai fac dau pe 33. Pe 42. Că mașina asta s-a aude în ultimul an. Bă, dar asta e stricăcioasă. Dar e stricăcioasă. Ia uitați-vă și pe dinăuntru. Astea sunt niște moduri downloadate de pe Modland. Știți Modlandul. Unii dintre voi nu știu, dar poate unii care se uită la episodul acesta, că nu pot să schimb. Bă, nu se poate schimba? Asta cum se schimbă? Cum se schimbă vitezele? Opa! What? Ok, e cea mai ciudată mașină posibilă și imposibilă și cea mai... Hai să schimbăm mașina. Un Bugatti. Un Bugatata. Un Bugatata. Ok. Aș pune pur sport ăsta. Ok. Deci dacă... Cam ciudată mașina pe dinăuntru, dar o să vreau să conduc așa. Ați văzut? Bă, nu te du în altă direcție, te rog eu frumos. Se duce blană. 216, 18. Bă, dar vreau să văd cât... Oh, vreau să mă cucesc. Vreau să văd cât e maxim. 217, 218. Destul de rapid. OZN! Ăla era OZN, chat. A, și apropo, și arta asta e luat cu moduri. Da. Por măcar. Vreau să schimb mapa moduri. Aici ți arată ce moduri ai. Adică Urus Modland, ăsta nu mă ajută, nu o să mă ajute. Map-uri, da? Map. Vreau să merg la main menu. Aici. Vreau aia cu Italia, dar nu știu unde... Italii. Și cam pe aici vreau. Porțion. Mam, deci... Să vedem. Nomi, what the hell? Ce asta? Jocul meu preferat ar fi Formula 1. Mi se pare că eu aș vrea Formula 1 pentru că nu m-am jucat în viața mea, dar am mai văzut pe la content creatori, nu le spun și numele, că se joacă Formula 1 și da. Așteptăm să se încarce.
ar trebui să fie, să se încarce acum. Așa. În sfârșit. Aș instala un Porsche, dar o să fac alt videoclip cum puteți să vă băgați moduri pe acest joc. Cum puteți să vă băgați moduri, ați înțeles bine. Acum dăm pe ESC Vehicles și aș lua ceva specific italian, adică un Lamborghini. Ok. Vreau să găsesc acel Lamborghini. Uite asta. Dar îl vreau pe negru. Nu, îl las așa. Da, așa îl las. Lamborghini. Hai să vedem. Arată bine. Și pe dinăuntru arată bine. Eu vreau să parchez aici. Mă duc la AI. Trafic. Spawn normal. Poate ți tare rău mapa asta. Că foarte bine. Eu am mașina. Dar acum sper să nu mă bușească. Nu mă buși. Am uitat să semnalizez. Bă, cum să semnalizez? Nu cred că am intrat bine. Am intrat în apă. Partea asta îmi dau cu mașină. Să nu intrați dacă aveți și voi bine zile. Opa. Haide mă, ce stai atâta că mi-ai bușit și Lamborghini. La că stai. Depășesc, frate. Așa. Bă, nu. Ei, păi ce pune? Te rog, nu te buși. Așa. E bine că nu te-ai bușit. Cum ai zis? What? Oh my god. Oh. Wow. Pai, ok. Bușesc. A doua oară. Aici un viewpoint. Nu, asta nu. Sunt șanse mari. Na, dacă aș avea volan, ar fi tare. Da, e scump și... Ok, s-a dus mașina. S-a dus mașina. Mi-aș lua altă mașină. Hai să vedem ce mașină mai avem. Ai vrea un Tiguan? Nu Tiguan.
Hai mă, Tiguan, hai. L-aș pune postul. Posta ca arată mai bine. Hai să vedem. Deci... Și ceea ce mi se pare ciudat este că are nos în el. Da, are nos în el. Am și eu acum o mașină ca toți oamenii, dar nu se vede de aici. Băi, e realist ăsta, pentru că ia uitați-vă. Bă, da, deștept sunt ăștia. Bă, întrebarea mea este cum se semnalizează. Ok. Asta e întrebarea mea. Cum se semnalizează în jocul ăsta? Asta mi-aș dori să aflu. Cum se semnalizează în jocul ăsta? Am zis bine? Nu! Era să intră acolo. Păi, trebuie să mă bușesc mereu. Op. Ok, aici, am zis că intră pe aici. S-a dus torpilă. Nu. Acum. Hai. Bă. Mașină Volkswagen, ne-a de aici. Ia uite. Mașină bună. Asta e mașina adevărată. Nu, băi. Sunt 6 mai să mă buși. Hai că am dat de ăștia. Nu, dau normal până trece mașina. Ca să-i depășesc. Blocat în fața lui ăsta, fără să semnalizez. Pentru că nu știu cum se semnalizează. Am luat-o pe aici. Oh. Ok, nu vreau să mă bușesc. A treia mea oară. Come on, frate, mergeți prea încet. Eu n-am de ales, să mă duc rapid pe aici înainte să vină mașina. Și fără să semnalizez, frate. Bă, astea cum se semnalizează? Ia pe C, cred. Pe Z. E modul sport. Uite, pe aici am zis cu eu. Ok, mai are mult drumul ăsta. Ei, ori am trecut după locația aia. Nu. Oh my god. Cele mai bune frâne. Dacă iau pe aici. Oh. Am mai spus cele mai bune frâne. Da, aici nu avea linie. Ok, de depășire sau... Wow. E enervant pe aici. Că
practic noi avem propriet. Lasă. Nu. Să nu cumva să mă bușesc. Ninia, unde te duci? Unde vă duceți? Oh. Să nu. Da. No. Ok. Bă, mașina asta zici că asta e intactă. E intactă. La câte bușituri aproape am făcut bine, am făcut doar una. Intactă. Wow! La centimetru. Bă, dar pe aici nu mai e linie de aia. Da, pe aici. Wow, ei. Cum i-am dat aia jos? Lui ăla și ăla, mie nu. Eu nu mi-am dat-o jos. Hai, mergi. Mama, cam riscant pe aici, sunt depășiri. E cam riscant. Sincer. E cam riscant, să știți, chat. Ok. Ah, come on. Yes. Bine. Ok. Săracă mașină intactă. Deci absolut mașina mea intactă. După atâtea bușituri și fiți atenți, roata se duce pe pată și acum s-a dus în copaci mașina. S-a dus în copaci mașina. Și că mai trăiește. Și că mai merge. Ok. Am rupt mașina în două. Cum poți să rupi mașina în două? Ok. I want to repair this. Da. Nu, vreau mașină. Hai să vedem. Fă mașină să-mi aleg. Ai vrea una mai stilul ăla italian. Așa, știți voi. Un stil italian, așa, nu știu. Așa, apropo, dacă mai vreți să facem episoade cu BMG Drive, dați și voi acolo un like. Dacă vreți să facem un episod nou, la episodul ăsta, să strânge 5 like-uri pentru un episod nou cu BMG Drive. Deci, dacă vreți, dați like acum. Da? Ați auzit bine, na? Ok? Așa, legea asta. Nu, asta e mai stilul italian, ăla italian. Asta e de drag. De drift. E de drift, scuzați-mă. Că iau pe asta. Nu. Bă, este și pe 4 roți. Eu știu că este doar pe o roată. Așa că o să iau pe asta, pe culoarea albastră. Curent replace. Ok. Pigeon. Nu știu ce asta. Ia uite. Are număr de Italia, chat. Are număr de Italia. Asta nu prinde în veci 100, cred. Ok. M-am și răsturnat. Ce frumos. Ce frumos m-am răsturnat cu mașina aceasta. Și episodul ăsta am vrut să-l postez pentru că am zis, bă, hai să fac mai des episoade. Ieri am postat un nou episod.
Bine, depinde când vă uitați voi, adică acum, poate acum o săptămână, poate acum 3 zile, depinde când vă uitați și voi. No. Pentru mine e ieri. Da, pentru voi nu știu când. Ok, foto. Pe aici, hai să... Deci, mașina asta... Bă, what the hell? Ce mașină ciudată, deci, n-ai control asupra mașinii astea. N-ai un pic de control. Deci, n-ai control aproape deloc. Ce mașină să mai aleg? Mașină, no. Seat Ibiza. Ibisu, asta e mai stil italian așa. Wow, mi-aș lua pe asta, mi-o iau pe asta. Vreau și aș pune neagră. Aș pune neagră, hai să vedem. Să vedem. Wow, cât de bine arătă. Dar nu știu ce mașină asta. Wow. Ce. Ok. Nu prea se ține bine pe frâne, dar na. Oh, chat. De fapt m-am răzgândit. Dacă strângi la episodul ăsta 2 like-uri, deci 2 like-uri, fac încă un episod de Big Magic Drive, da? S-a înțeles? 2 like-uri, pentru că am 11 abonați, până la urmă, și nu toți abonații se uită la canalul meu. Ok, bro, uitați-vă ce volan are! Da, mi-era să se întâmple ceva ca rău. Ok, chat. Nu. Mă duc. Așa. Miramar. What? Miramar? Dacă deschid așa. Ce zice? Ok. Nu. O dau torpila, prindește-a! Bă, dar ce bine se duce mașina asta. Drifturi! Făceam drifturi. Ia, mi-aleg o mașină de drifturi. Să-mi aleg o mașină de drifturi. Așa zice un BMW de drifturi. Hai să vedem ce BMW-uri de drifturi avem. Oh my god! Ok, nu prea avem BMW de drift. Nu cred că avem. Ia uite-l pe ăsta. Ăsta trebuie să fie de drift. Sau nu cred. Bă. Așa. Cred că ăsta ar trebui să fie de drift. Dar trebuie să aibă roțile așa mai lăsate, în fine. Nu, ăsta e clar, ăsta e. Asta nu cred. Asta cred că e de drift. Asta ar trebui să fie de drift, chat. Oh. Da, e de drift. E de drift.
ușor dacă sunt. De periferie. Și cam atât a durat episodul. Nu uitați de un like, de un subscribe și dacă vreți să activați și clopoțelul. Și ne vedem data viitoare. Pa și bye. Cred că sună mai bine pa.